casa.
foarte talentate, artistele de mâine cu siguranță. O clipă modeling-ul, că noi mai avem un moment, da? Haideți să ne regrupăm. Ei bine, doamnelor și domnilor, și tot marca Stănoiu Marian Călușul! Felicitări, felicitări! Mă bucur că a rezistat scena, da? Să știți că ei sunt invitați mereu la Etno TV, sunt solicitați mereu și merg limita timpului disponibil. Sunt foarte apreciați în țară, deja. Ei bine, doamnelor și domnilor, urmează un moment de modeling, marca Valeria Coman! Cea care de 20 de ani realizează festivalul Concurs Culorile Toamne, unde mereu participă, este deja de notorietate, Cătălin Botezatu. Așadar, doamna Valeria Coman, alături de niște copii minunați. După care, din nou, magie!
prințesă într-un sat liniștit. Și deodată prințesa a devenit. Mi-e teamă să nu fac ceva greșit. Am multe de învățat. Dar într-un castel familia mea s-a mărit. Merg la școală undeva să nobili. O nouă lume magică mă așteaptă să vin. Totul e minunat. Într-un gătață învăț prințesa să devin. O aventură mă așteaptă în orice zi. Acum e rândul meu. Pe toți copiii ăștia mici de aici, de Moș Nicolae, să aibă un truc de magie? Da. E
fiți atenți că vă spun secretul baghetei magice. Această baghetuță este confecționată de noi cu doi nasturi și o bucățică de elastic. Se leagă elasticul de un nasture, se introduce elasticul prin tubul baghetei până iese elasticul în partea cealaltă. Aici, bineînțeles, că ne și ajută, tragem un pic de elastic, introducem nasturele între cele două degete de la mâna dreaptă, bagheta rămâne lipită, se poate roti și, interesant, ea se ridică la comanda voastră. Veți spune așa, mami, tati, sunt cel mai mare magician, voi face ca această baghetă să mă asculte doar pe mine. Mami, pun pariu cu tine pe ciocolată că bagheta se ridică. Spui, baghetă, ridică-te. Și ea se ridică și ați câștigat o ciocolată cu elastic. Hai să le aplaudăm pe balerinii. Mulțumim! Uite, balerinii, dacă toți suntem la ora dezvăluirilor, m-am gândit să-i învăț și eu un număr de magie pe copii. Tu ai să ții microfonul. Eu țin telefonul. Acasă, la mami, la tate și vom spune așa, am fost la un spectacol de magie care mi-a plăcut sau nu, asta rămâne la aprecierea voastră după spectacol și am câștigat sau mi-am cumpărat setul de magician. Dar setul de magician nu este format numai din baghetuța lui Balerini, ci din carnețelul magic. Atenție! Prezint în fața voastră mini carnețelul. Cum este el confecționat? În partea stânga voastră sunt două linii în formă de X. În partea dreaptă sunt două linii paralele. Vom lua o cârtiuță sau o bagnotă mai lungă decât carnețelul, o introducem sub cele două linii în formă de X. Asta este o bagnotă de 1.000.000 lei. Da, orice bagnotă, nu contează valoarea, luăm baghetuța și stai, stai, nu spune. Spunem așa, lui mami, lui tati, fac pari cu tine pe ciocolată sau pe un suc, că am să fac această bagnotă, să treacă de sub cele două linii în formă de X, sub cele două linii paralele, fără să pun mâna pe ea. Închide carnețelul, luăm baghetuța, suflăm, lovim, spunem, abracadabra, ia ține balerinii, deschidem carnețelul și observăm. Bagnota noastră nu mai este sub cele două linii în formă de X, este sub cele două linii paralele. Din nou! Lovesc eu! Bing! Deschide! Bagnota a revenit sub cele două linii în formă de X și astfel ați câștigat pariul. Stimați spectatori, vor fi la tombolă 10 premii cu baghetuțe, carnețele magice, așa cum v-am anunțat și la voi la școală, iar la sfârșit, cine dorește să-și cumpere aparate de magie după spectacol, găsiți la mine și la balerinii cu 3 lei baghetuța, 3 lei carnețelul. Dar după aceea o să mai prezentăm și un număr de mentalism. Uite ce este balerinii, dacă tot am făcut magie până acum, eu zic să lăsăm gluma, să te întreb dacă tu știi de ce am venit noi doi aici. Am venit aici, ca să vedem de unde se plecăm. Nu așa, balerini. Am venit să ne prezentăm fața onoraților spectatori ca doi mari acrobați. De doi mari cârnați afumați. Balerini, noi facem salturi mortale. Noi sărim cu nasul ăla cu sărmale. Noi suntem doi mari echilibriști. Doi mari bicicliști. Balerini, vom efectua o suită de salturi mortale. Am să explic și ție. Da. Tu vei sta în partea aceasta, vei ține mâinile una peste alta. Așa ca la pomană. Eu am să mă duc în partea cealaltă. După colivă. Nu. Am să vin cu viteza. Să vin cum i-ai viteazul. De ce? Că mi-și-a pus Ștefan cel Mare. O să pun un picior aici? Da. Tu ai să mă arunci în sus? A mie te arunc în zăpadă. Eu zbor ca o păsărică. Și mi jos ca o plăcintică. Salturi mortale. Arată orientală cu fasole moale. Una, două, trei și eu... E, Valerii. Șanta la următoare telefon.
Ce ți-am spus eu ție? Numai eu mă duc acolo, tu rămâi aici. Aici am stat, dar nu m-ai văzut tu. Salturi mortale! După măta mare! Una, două, trei și eu vin... Vale, dacă mai vii odată, știi ce am să-ți fac? La Berna. Am să-ți dau o palmă. Bă, da, acum nu mi-ai dat? Doar ți-am explicat. Dar m-ai împrăștiat. Salturi mortale. Nu mai avem salată moale. Ei, și eu vin? Ce-i asta, balerinii? Asta este, a avut o servire! Una, da. Două, da. Trei, da. Și eu vin? Balerinii, dacă tu pleci, cu cine mai văd eu salturi mortale? Cu măta mare! Balerinii! Deci, balerinii este surpriza mea pentru voi, comicul balerinii de la Circul Francesco. Da, balerinii, ce s-a întâmplat? Am o pisică. Ai o pisică? Mică. Mică. Să vedem și noi. Cuciu, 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 cuciu. Aceasta nu este pisică. Este pisică, dar între timp i-a crescut urechile de la criză. Și este deștept? Foarte inteligent. Ce știe să facă? Nimic. Ăsta micu, de fapt, este mare boxier. A? Cum așa? A avut meci de box cu Mike Tyson, campionul mondial de box. Să vă spun, era nervos. A intrat în ring. Așa. A dat în cap așa. L-a lovit cu urechea asta pe Mike Tyson. A căzut Mike Tyson cu burta pe spate. Vrei să vezi cum boxează ăsta mitala? Da. Iar Costică, Costică, vreau să faci o repriză de box. Stânga, stânga și un uper. Ai înțeles, da? Costică! Box! Băi, Costică, dragă, dreapta un voi și stânga la ficat. Hai, tăi, da? Costică, și cu picior. Hai! Lasă, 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 Costică! Mamă, e nervos, are boală! Pe cine? Pe Jean-Claude Van Damme. Cum așa? Mai am o comandă? Costică, iată, Costică, da, gata, am înțeles. Costică este foarte obosit, a zis că mai boxează o dată, după care pleacă la cutia lui. Hai, Costică, încă o dată, tare, tare. Bravo, Costică, hai, gata. Vreau să te duci la cutie, pe licenție, elegant. Hai, Costică. Aici, băi, nu te-a uitat după gacici, băi. Spectatori, sper că v-a plăcut surpriza mea cu balerinii. Mulțumesc frumos! Iar acum vreau să vă învăț un număr de mentalism. Am să vă rog să mențineți liniște în sală, ca să învățați să lucrați pentru acest număr. Am să-mi permit să iau din culise o domnișoară de 10 ani, care este acolo, a doamnei. M-a rugat frumos. Domnișoara doamnei de aici. Domnișoara, doamnei, domnișoara, domnișoara, am pierdut-o pe domnișoara, doamnei. Care a spus că vrea să iasă la un număr de magie. Bun, am să te rog să vii tu, să stai în stânga mea, să-mi spui cum te numești. Delia.
Delia, câți ani ai? 10 ani. Îți place magia? Da. Uite, eu am să te învăț acum un număr de mentalism. Am să te rog să vii puțin mai înapoi aici, la păsuța mea. Eu am aici niște cărticele de mentalism. Am să vă rog să mențineți liniște în sală, întrucât eu trebuie să las microfonul jos, să mă și auziți, să-l învățați, să-l lucrați, da? Primar, o piesă specială despre și cu Bascovul. Deci vă rog frumos să fiți foarte atenți, pentru că Mihaela Chirițescu a compus o piesă pentru Bascov, da? Unde merge al doilea microfon? Pică-n nouă, pică-n tu, îi dă-i domnului.
Monica, felicitări, un copil foarte talentat, ca și restul de altfel. Mihaela Chirițescu, doamna profesor de canto, haideți să o aplaudăm, are rezultate foarte frumoase. La mulți ani tuturor sărbătoriților de astăzi. Și solista noastră din Doina Bascovului. Ei bine, și invit acum secțiunea de canto, muzică ușoară, profesor Iuliana Radu. Un pic. Dar e timpul să mă faie! Am
Iar acum prosopul cel pufos se înclină moale până jos. Cred că aș vrea pe spate. Nu! Bate mine! Nu se poate! Întreabă-te și întreabă-mă! Nu mai ia ea! Apoi ai frig! Pat e cald! Yeah.
draga mea gramatică. Nu fi antipatică! Nu fi zău nesuferită și transcrie într-o clipă exercițiile mele. Vezi că eu nu ating ele! Draga mea istorie. N-am chef să o memorie. Ține minte! Tu? Mai bine! Cine? Ci că o să fi lupta cu cine? În ce an și în care loc? Văd, n-am timp de loc. Țara lui Mură în gură, am prieteni pe măsură. Vreți să vi prezint cumva? Da! S-a făcut poptițicoa! Asta-i puiul prinde muște. Noapte bună!